Yeah. În 2005 Grasul XXL cu frații lui Maximilian și Paco 10 Grey. Încă o dată pentru Maria Ioana. Ai auzit textele pe care le scriu despre fetele pe care le știu și ai aflat de la altele mai târziu că sunt pe bune toate. Acum vreau să intru în lumea ta, se poate? Ai auzit textele pe care le scriu despre fetele pe care le știu și ai aflat de la altele mai târziu că sunt pe bune toate. Acum zi ce faci, vii mai aproape, stai deoparte. Maria Ioana, tu ești campioana. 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 Am două fete suspecte care nu lasă amprente. Sunt îmbrăcate în verde și toată lumea le vede, dar au probleme cu poliția, cu miliția. Nici o problemă, le ascund pe undeva. Pacule, stai așa, că dacă-i de ceva le trimitem în Olanda. Se poarte tanga ca păsărica lui Cosmina, se poarte invers ca să ne crească adrenalina și toată stima din Cuba până în Colentina. Pentru fetele suspecte care bat amfetamina, nu le chema Mădălina, nu le chema Cătălina, nu le chema nici Cristina, nici Coca, nici Ina. Le chema Ioana și Maria, trupele face ce vrea, sunt scuzați gramatica, da. Nu e vina mea, nu e. M-am întâlnit la și cu Maria Ioana, tu ești campioana. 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 Băiat de la mine de la scară, ca să vezi, mi-a adus într-o zi două gemene cu ochii verzi și mi-a zis că pe amândouă le chema Maria Ioana sau Ioana Maria. Nu le plăcea sărăcia, nu le plăcea gălăgia și mă ajutau lunar să îmi plătesc chiria. Dar ce să faci, sunt îndrăgostit de două fete. Te întreb cum reușesc să le fac să mă aștepte, să cunosc amândouă și de o săptămână mă gândesc cum să fac să le combin împreună. Atunci când obosesc vreau să le privesc cum fac amândouă sex. Uită-te și tu, sunt eu pervers? Nu, sunt băiat cu minte, dar pentru ele sunt ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Hai zice dracu, o să fac când o să fiu părinte. Sunt foarte sigur că o să le țin minte. Maria Ioana, tu ești campioana.